Cel puțin 2 persoane au murit la Kiev în urma bombardării unui imobil rezidențial cu 15 etaje din vestul capitalei, declanșând un incendiu de proporții. Armata ucraineană a reușit să salveze 27 de persoane. În scurt timp, un alt bloc cu 10 etaje a fost lovit la nord de capitala ucraineană. Primele 5 etaje au fost cuprinse de flăcări, iar o persoană a fost transportată la spital, au anunțat serviciile de urgență. Și fațada unei stații de metrou aproape de centrul Kievului a fost deteriorată de explozii. Primarul Kievului a anunțat stare de asediu în capitală de marți seara de la ora 20 până joi dimineața la ora 7, fiind interzisă deplasarea cu excepția drumului către adăposturile antiaeriene. Un internat pentru copii cu deficiențe de vedere, un spital și 3 școli din orașul Rubijne au fost bombardate de forțele rusești. 4 persoane au murit. Militarii, poliția, salvatorii, medicii și voluntarii din localitate activează la limite salvând oameni. În Harkov, al doilea cel mai mare oraș din Ucraina, un incendiu a izbucnit în zona pieței centrale după bombardamentele rusești în care 7 persoane au fost ucise. Здесь видно, 249. Armata rusă a bombardat în ultimele ore un complex industrial din regiunea Sum, din nord-estul Ucrainei, a anunțat șeful administrației regionale. La Jitomir 2 persoane au fost ucise, 3 au fost rănite, iar mai mulți oameni au fost prinși sub ruine după ce mai multe case și un spital au fost atacate cu bombe. Pentru a pune capăt zvonurilor precum că efectele atacurilor rusești nu ar fi fost atât de îngrozitoare, marți dimineața Consiliul Local din Mariupol a anunțat că 2537 de oameni au murit în oraș, iar imagini din satelit arată pagubele produse de bombardamente în orașul unde se desfășoară cea mai gravă criză umanitară de până acum din războiul din Ucraina. Ministerul rus al apărării susține că armata s-a preluat controlul deplin al regiunii Kherson din sudul Ucrainei, iar Ministerul Apărării din Marea Britanie a transmis că Rusia ar căuta să însceneze un referendum în Kherson în încercarea de a legitima zona ca fiind o republică secesionistă similară cu Donetsk, Lugansk și Crimea. Totodată, președintele american Joe Biden anunță că Statele Unite vor trimite bani, mâncare și ajutoare pentru a salva viețile ucrainenilor. Ne vom asigura că Ucraina are arme să se apere împotriva forțelor rusești invadatoare. Vom trimite bani, mâncare și ajutoare pentru a salva viețile ucrainenilor. Vom primi refugiații ucraineni cu brațele deschise, a spus Biden într-o postare pe Facebook. Aproximativ 2,8 milioane de cetățeni ucraineni au fugit din calea războiului declanșat de Kremlin.